Astăzi voi pregăti cartofi noi la cuptor cu unt, usturoi, mărar, parmezan. Simplu și foarte delicios. Hai să trecem la treabă! Pentru această rețetă voi avea nevoie de cartofi noi. Îmi plac foarte mult cartofii noi. Îi pot prăji, coace, fierbe, pot face salată, poate fi în calitate de garnitură, dar și fel principal. De asemenea, o să am nevoie de unt topit, ulei de măsline. Uleiul de măsline o să-l folosesc pentru că nu vreau să se ardă untul în timpul coacerii. La fel o să am nevoie de usturoi, usturoi nou, dar dacă nu aveți nou, puteți folosiți și vechi. Sare, piper, parmezan, ceapă verde, mărar și mai întâi de toate o să tai cartofii. Văd dacă cartofii sunt un pic mai mari, îi tai în 4, dacă sunt mai mici, îi tai în 2. Am tăiat cartofii și îi transfer în tavă. Adaug untul topit, ulei de măsline, sau puteți folosi ulei de floarea soarelui, condimentez cu sare, piper și amestec. Pun tava la cuptorul preîncălzit la 190 de grade Celsius pentru 30-35 de minute. Eu cred că vă întrebați, ne-ai promis usturoi, unde-i usturoiul? De ce nu l-ai pus? Pentru a avea o aromă mai intensă, o să adaug usturoi în cartofi peste 30-35 de minute. Dar dacă nu doriți o aromă atât de intensă, puteți să-i adăugați din start. Cât cartofii sunt la cuptor, o să toc mărarul mărunt și o să tai cozile de ceapă verde. Am nevoie anume de partea aceasta verde. Amestec odată la 10 minute cartofii, în așa fel o să se rumenească pe toate părțile. Ca să fac acești cartofi mai speciali, o să răzuiesc parmezan. Dacă nu aveți parmezan, nu este o problemă, vă asigur că oricum sunt delicioși. După care o să răzuiesc usturoi. Amestec totul împreună și întorc tava la fel, la cuptorul preîncălzit la 190 de grade Celsius, încă pentru 15 minute. Miroase pur și simplu demențial! O să adaug verdeața, amestec, apoi o să gust mai repede. Cartofii au ieșit superbi. Eu vreau mai repede să terminăm filmările și să mănânc. La interior sunt moi, la exterior sunt puțin crocanți, aromați și verdeața îi dă o prospețime aparte. Sper să vă placă această rețetă și să o pregătiți cu plăcere. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube.